Lin este o frumoasă care iubește oameni nebuni și tu pe ești. Uneori vorbește singură. Da, e ok. De ori cântă sau dansează. În duș! Pozitiv și nu. Coborâtă de prosti. Minore, dar atunci când gătește chiar. Dacă distruge tot. În jurul ei. Continuă să își dea silența și transpirație miroșitoare. Se cumpără soție și se vede tot. Se plimbă mult ca să se gândească. La tot felul de nimic. Și se străduiește să nu Cadă în plasa a miilor de... Lucruri negative care Întoarce la 180 de grade. Dar rezistă tentației și își... continuă drumul întâlnit și neasfaltat și mai cade câteodată. dar se ridică și se Traficii maxim. Dacă nimic n-ar mai să Probabil o să stea pe stres cu muzică. desculțe și învățăm să pronunți. Anuca corecția. Dacă vine ploaia și nu... Face un cor din frunze. Cren și mariaje joase. Chiar a dormit gândindu-se la ce soare frumos îi va arde pielea de Asiatică tâmpită. Uneori vorbește singură. Dar e ok. Mănânc câini. Sunt mici, mănânc câini. Câine la grătar. Noodles, carne de câine. și eu mănânc. Îmi plac roade de primăvară, în special cu câine. Orez cu câine, pizza cu câine. Mănânc orice cu câine. Înregistrăm? Da. Coborâtă de prostie. Transpirație miroșitoare.